dat fiecare să aduce cu un braț de fără. Cine știe când o să fie? Vai, dar ce sală plină. Am plecat la tine, am plecat înainte. Sincer, eu aș fi preferat, Mare jos, eu stau mai în față. eu aș fi preferat să fi făcut numai noi până la Asta am zis și eu, am da, dar zice profesor, n-aș fi venit doar pentru noi. Nu ar fi venit profesor, dar... Dar pentru ele, sincer, să știu, și atent. Studenții noștri. Bună ziua! Dragilor, vă rog frumos, haideți să ne organizăm puțin, că pierdem foarte mult timp. Grupa 1, unde este? Toată grupa 1 aici, hai, toată lumea.